Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Prea Sfântă Trăime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Deșteaptă-te, române, s-a născut în efervescența zilelor Revoluției de la 1848 și mai apoi a arătat românilor calea spre libertate și în focul evenimentelor din decembrie 1989. Prin Constituția din 1991, Deșteaptă-te, române, a devenit imnul național de stat. De fiecare dată când este intonat imnul național de stat, suntem mândri că suntem partea acestui popor minunat și trebuie să ne aducem aminte că România de astăzi o datorăm eroilor neamului nostru, pentru care libertatea de neam și țară a fost mai presus decât viața lor. Ziua imnului este sărbătoare oficială în România, marcând data când Deșteaptă-te, române a fost pentru prima oară făcut public în timpul Revoluției Pașoptistului. A apărut în efervescența zilelor revoluționare ale anului 1848, pe versurile poetului Andrei Mureșanu, Deșteaptă-te, române s-a impus rapid în conștiința maselor și a insuflat curaj ostașilor armatei române în timpul războiului de independență sau în apicile încleștere ale celor două războaie mondiale. Imnul nostru național vorbește despre originea noastră latină și mândria descendenței din dașii romani, parcurge istoria principatelor române prin câteva din numele definitorii Mihai, Ștefan, Corvin și vorbește despre fraternitate, unitate, despre limba română și credința creștină.